Vă salut cu respect, dragi prieteni. Cantemir și Bolimir, doi prieteni buni, unul stătea pe un mal al prutului și unul pe celălalt. Cantemir îi spune la Bolimir, zice: Bolimir, cum să fac să ajung și eu pe malul celălalt? La care ăsta îi răspunde: dar Cantemir, tu ești deja pe malul celălalt. V-am salutat elegant. Ciao, ciao. Salut, salut! James Bond intră într-un club. Îl vede pe unul la bar, așa mai fioros, așa, și merge la el și zice: Bond, James Bond. Și ăla se uită așa la el: gay, Sergei. Ciao, papa. Erau doi cerbi. Unul era numai coaste și unul era numai coarne. Pe unul îl chema Costel și pe celălalt Cornel. Salut! Vă salut, dragi prieteni! Știați că bila se numește bilă deoarece sare de 2 ori? Că dacă ar fi sărit de 3 ori, s-ar fi numit trilă. V-am pupat! Merge unul la James Bond și îl întreabă, zice: nu vă supărați, aveți un ceas? Se uită la, zice: 10. 1 fără 10. Ciao! Salut, salut! S-a dus unul la restaurant și a zis la chelner, zice: domnule, zice, aici aveați ciorbă de perișoare foarte bună, mai aveți? Ce mai avem? Și aduceți-mi și mie una. Pac, aduce ăsta ciorba, să apucă ăsta să mănânce. Când tai o perișoară, ce să vezi, un fir de păr. Îl cheamă repede pe ăla: bă, prietene, zice, vină repede încoace. Pac, să uita, zice: domnule, zice, uite, un fir de păr aici. Păi ce, domnule, ce vă rugăm să ne scuzați, știți, bucătarul nostru e ciung și nu face perișoarele pe piept, dar zice, să vedeți cum face ardei umpluți. Salut! Doi bătrâni de vorbă, unul către celălalt: tu ai avut probleme, mă, cu memoria. Ce ai făcut? Am fost la doctor. Și cum îl cheamă pe doctorul ăla? Că și eu am probleme cu memoria. Cum se numește floarea aia galbenă cu petale albe? Margaretă. Margaretă! Cum îl cheamă pe doctorul? Merge unul la restaurant, se pune frumos la masă. Ba. Vine chelner: domnule, aduceți-mi și mie o ciorbă de burtă, că aici aveați o ciorbă de burtă foarte bună. Îi aduce la ciorbă de burtă, când vine, era cu degetul ăsta în ciorbă. Și la: domnule, ești nebun? Cum vii, mă servești cu degetul în ciorbă? Păi știți că am un problemă la deget și mi-a recomandat doctorul să țin degetul la căldură. Păi ce, domnule, mai bine ți-l băgai în cur. Păi ce acolo l-am ținut? M-au trebuit să vă aduc dumneavoastră ciorba. Leu, regele animalelor, mere în pădure, ia pe iepuraș: bă, urechilă, zice, cine-i șef aici? Zice: tu ești, leule, tu ești tata animalelor. Mere la vulpe: roșcato, cine-i șef aici? Ce, tu ești, leule, ești șeful nostru, cum? Vai de mine. Mere la porc mistreț: bă, cine-i șef aici? Tu ești, leule, regele animalelor, nici nu se discută. Mere la elefant: bă, trompă, zice, cine-i șef aici? Fac, el ăsta-i fute o trompă, îl zboară peste 20 de metri și se scutură ăsta. Zice: bă, nu știi, asta e. Bă, dragii mei, atenție mare. Un copil micuț așa, îi scrie la Moș Crăciun scrisoare. Îi scrie frumos: dragă Moș Crăciun, anul ăsta de Crăciun vreau să-mi aduci o bicicletă și o cutie de ciocolată. Perfect. Ajunge scrisoarea la poștă, o femeie de la poștă vede scrisoarea netimbrată, se uită la ea, o desface, citește, vede, zice: bă, nu, săracul copil, hai să pune mână de la mână, pun toate femeile de la poștă de acolo angajate, le pun banii, cumpără ăsta o bicicletă. Îi trimite bicicleta la copil, vine după aia scrisoarea de la copil: dragă Moș Crăciun, îți mulțumesc foarte frumos, bicicleta galbenă, exact cum mi-am dorit eu. Deci ești convins că mi-ai pus și o cutie de ciocolată, doar mâncat-o curvelele de la poștă. Hai, vă salut! Pescarul merge la pescuit, prinde peștișorul de aur și, bineînțeles, peștișorul de aur îi promite că îi îndeplinește 3 dorințe. Merge acasă bucuros, deschide ușa, zice: nevastă, nevastă, ne-am scos, am prins peștișorul de aur și ne îndeplinește 3 dorințe. Și copilul zice: tati, tati, zice, eu vreau un arici, ăsta-mi pizda, măte, aia, scoate-l, scoate-l! Vă salut! Un om mergea pe un cal și la un moment dat a căzut. De ce? S-a terminat calul. V-am pupat, nu uitați de like, subscribe, numai bine. Un om mergea pe un cal și la un moment dat a căzut. De ce? S-a terminat calul. V-am pupat, nu uitați de like, subscribe. Hai, vă salut! Moș Crăciun vine la 2 copii, unul copil pesimist, unul optimist, și le aduce în felul următor. La cel pesimist
un trenuleț la cel optimist, o balegă de cal. Discuția lor după ce a venit Moș Crăciun. Întreabă optimistul: ție ce ți-a adus Moș Crăciun? Pe mie mi-a adus un trenuleț, dar ce vezi, că are roțile de plastic, șinele la fel, se strică, se rup. Și dar ție ce ți-a adus? Deci mie mi-a adus un cal, dar încă nu l-am găsit. Ciao. Bulă la școală îi învață pe toți elevii, profesoara, legea compensației și îi pune să dea exemple. Ionel din banca 1, mama a făcut ieri de mâncare, nu a putut să facă ciorbă, a făcut felul 2, dar în compensație că nu a făcut ciorbă, a făcut desert. Foarte bine, Ionele, bravo! Georgel din banca a doua. Tata a fost plecat în delegație 2 zile, când a venit acasă, în compensație că nu a stat cu noi 2 zile, ne-a dus la cinematograf. Foarte bine, mai întreabă pe unul, pe altul, pe acolo, toată lumea foarte bine, ajunge și la Bulă. Bulă, dă și tu exemplu de legea compensației. Doamna profesoară, eu am un unchi care are un picior mai scurt, dar în compensație la pe celălalt mai lung. V-am pupat, ceau! La doctor, că i s-a îngălbenit penisul. Mere să uită doctorul cu asistenta, să tot uită. Bă, nu știau de unde să-l ia pe ăsta, ce ăsta, nu ar mai întâlni boala asta. Încep, domnule, ai avut hepatită B, hepatită C, din alea, tot felul de boli, nici cum, nimic. Dar se gândește doctorul așa: domnule, dar dumneata cu ce te ocupi? Ei, cu nimic. Și ce faci toată ziua? Ei, mă uit la filme porno, mânc pufuleți. Vă salut. Mereu o tipă la interviu pentru angajare, la o mare firmă, o ia directorul să se angajeze secretară. O ia directorul și o întreabă: domnișoară, cu calculatorul vă pricepeți? Da, cum să nu? Office, Word, Excel, tot ce trebuie, bun. Hârtii, da, în dosariere, minuni, tot felul. Bun, perfect. Deci, sunteți angajată. Cât doriți salariu? 4.000 de euro. Păi, doamnă, la noi un inginer nu câștigă atâta. Păi atunci fut el pe el. Hai să fii sănătoși, prieteni. Ion și Gheorghe se duc cu trenul. Vine controlorul, biletele la control, prezintă oamenii biletele, se uită ăsta, totul în regulă. Când iasă afară din compartiment, Ion către Gheorghe: n-a observat. Ce să se gândește ăsta controlorul? Oare ce n-am observat? Mai stă o țără, merge, iară biletele la control. Să iară dau biletele, iară se uită la... Oare ce n-am observat? Le dă înapoi biletele, iasă afară, iară când iasă Ion către Gheorghe, n-a observat. Hai de capul meu, ceva nu, vine supracontrol, verifică ea, se uită, iară când iasă și aia afară, Ion, nici ăștia nu au observat. Hai, ce n-am observat? Nu, când se dă ăștia jos din tren, mere controlorul, zice: bă, oare ce n-am observat? Ce noi am schimbat biletele între noi. V-am salutat, ceau. Gheorghe și-a găsit de lucru în Coreea de Sud. Și au plecat el în Coreea, frumos, au ajuns acolo. Lor cazat ăștia, au făcut contract și l-au dus, nu, lucra în construcție. L-au dus să facă cunoștință cu echipa cu care avea de lucru. Și nu, șeful de echipă a dat mâna cu el și s-a prezentat. A zis: Ion cu un coi. Și ăsta a zis: Gheorghe cu 2 ori. Salutări maxime. La medic o blondă, îi desfac ăștia cutia craniană, medicii se tot uită, ce credeți că au găsit înăuntru? O sârmă orizontală. După multe studii, ori stat, ori studiat, ori chemat alți medici, mai specialiști, mai cutare, unul și-a luat inima în dinți, a luat un patent și-a tăiat sârma. Și ce credeți că s-a întâmplat? I-au căzut urechile. V-am pupat.